Să putem pleca plini de bucuria Duhului Sfânt, că Dumnezeu e prezent în adunare și lasă-L să te atingă, să-ți atingă inima și sufletul. Tu care ești zdrobit, tu care ești căzut, tu care nu mai ai putere, Dumnezeu e aici pentru tine în seara asta. Lăudați să fie Domnul, onorat să fie Dumnezeu. Și-a zis omul acesta, Dumnezeu s-a coborât acolo. Pentru că Dumnezeu se prezintă oriunde, Dumnezeu e pretutindeni. Și-a zis, când s-a atins de mine, m-am ridicat în fund. Când m-am trezit, am realizat că eram în morgă, erau morții lângă mine. Deci era și o femeie acolo, dar n-a venit să mă ajute, a spart ușa și a fugit. După aia s-a coborât toată echipa de medici și a venit cu certificatul de deces și au zis, uite, ăsta e certificatul de deces, îl rupem și îl aruncăm la gunoi. De ce? Că există unul care e stăpân peste toate. El este acela care a biruit moartea. El a călcat peste moarte, pentru că El este Domnul vieții și Domnul al păcii și e prezent în adunare pentru tine în această zi.